Salut! Avem o transmisie completă, un Eagle făcut pe componente pentru o bicicletă care inițial avea transmisie Shimano și la care nu vom schimba pe roata spate, deci vom folosi o casetă compatibilă cu butucul Shimano. Transmisia e formată din schimbător manetă SRAM GX, schimbător SRAM GX, un lanț SRAM NX, o foaie Absolute Black 34 și o casetă Sunrace. Să le luăm puțin pe rând. Avem o casetă Sunrace. Este MZ903. Este o versiune mai ușoară de la ei pe 12 viteze. Pinionul mic, evident, 11 dinți. Pinionul mare, 51 de dinți. Am să încerc să o cântăresc dacă reușesc cu cântarul. Dacă se vede, 499 de grame. Foarte bun. Apoi avem foaia de la Absolute Black, compatibilă cu angrenajul Shimano, 34 de dinți, aluminiu, 39 de grame. Lanțul SRAM NX, 12 viteze, echivalentul la Shimano SRX. N-are rost să l cântărim, o bine tăiat, 308 grame momentan. Apoi avem schimbătorul SRAM GX Eagle, 12 viteze, destul de fiabil. Greutatea 295 de grame. În cutie mai avem cheia pentru reglat dintele cel mai mare, schimbătorul pe dintele cel mai mare. Și mai avem maneta SRAM GX. 12 viteze. 122 de grame, 121 de grame cu tot cu cablul, probabil și colierul, 134 de grame tot cu colier.